Bună ziua, domnule consilier. Deschis ședința Consiliului Local de azi. Avem 12 proiecte de hotărâri. Toate sunt inițiate de primarul comunei. Mi se pare unul ieșit de domnul viceprimar. Vă citesc proiectele de hotărâre și le supun și la vot. Proiectul, adică aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din data de 28.06.23. Cred că ați citit procesul verbal. Cine este de acord? Cine este împotrivă? Cine se abține? Proiectul de hotărâre numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea tarifului de facturare a SECE EcoSud SA pentru preluarea deșeurilor reciclabile în vederea răsortării tarifului de facturare pentru preluarea deșeurilor în vederea compostării pentru perioada de 6 luni avizat de Comisia 3. Da. Domnul primar, două cuvinte dacă vreți să da, e vorba de reducerea tarifelor de facturare pe tonă. De la 902 lei pe tonă, aprobat prin hotărârea 1087 și 1078, se scad la 456,56 de lei tona. Asta este valabil pe 6 luni, având în vedere că de la anul cred că trebuie să facem contract nou, adică furnizare. Adică se scade. Se scade, dar să înțeleagă toată lumea. La populație nu se scadă prețul, că se scade la anumite produse. La compostare se scade, nu la ăsta de menajer. Dar prețul rămâne... Prețul rămâne, nu se schimbă. Nu. Bine, vă mulțumesc. Domnilor, sunteți de acord? Cine e pentru? Cine e împotrivă? Cine se abține? În totalitate, domnul secretar. Suntem 11 prezenți, 7 fizic și 4 online. Da, că n-am discutat cine lipsește nemotivat. Nemotivat... Robert. Sunt online. Suciu Dumitru. Nu, este online. Este online, dar fac și toți suntem online. Da. Bine, proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind asumarea responsabilității organizării și derulării procedurilor de atribuire contractelor, acordul cadru pentru achiziția produselor și a contractelor cadru de prestare servicii pentru derularea măsurilor educative pentru perioada 2023-2026, avizează Comisia 1. Aici este vorba, cum am discutat, de a organiza licitație pentru cornul și laptele Consiliul Județean. Adică noi să ne... Și până acum Consiliul Județean a organizat și de acum acolo să fim de acord ca să organizeze el. Bine, sunteți de acord? Cine pentru? Cine e împotrivă? Cine se abține? Toată lumea pentru, domnul secretar. Proiect numărul 4. Proiect de hotărâre privind înființarea serviciului de gestionare a câinilor fără stăpân al Comunei Gimeș-Făgeți, județul Bacău, avizează Comisia 2. Aici este vorba de serviciul de câinii pentru câinii fără stăpân. A fost trimis de Poliția Județeană pentru toate OAT-urile și care n-are înființat serviciul respectiv, trebuie să înființeze conform legii. Avem și o adresă de la ei pe data de când a ajuns asta, pe data de din ianuarie. Din ianuarie. Trebuie văzut o firmă din Bacău cine se ocupă cu strângerea câinilor. Asta nu trebuie să lăsăm, că chiar avem problemă în comună cu câinii, trebuie și făcut un contract. Acum cât ne costă, atât ne costă. Vine fiecare două săptămână, o lună o dată și le strânge. Și cred că în 2-3 luni terminăm. Am avut și un contract noi cu asociație, la care el, nu mai știu exact, dar deja 3-4 ori a stâns niște câini pe care am și achitat. Cât este bucata, Robi? Pe 2000 de lei pe an. Da. Asta e taxa și pe bucată undeva la 7 sau 900 de lei. E destul de scump. E da. Dar unul din... Da. Da.
Eu propun dacă se poate ca pe ședința viitoare să fie chemat firma respectivă, reprezentantul firmei, să discutăm cu ei și fiecare consilier poate să zică în localitățile unde sunt, să ne organizăm și în 2-3 luni hai să facem o mișcare de asta. Am înțeles. Dacă suntem de acord și dumneavoastră. Vă rog frumos să notați pe tema asta. Cine este de acord? Cine e pentru efectul lor parte? Cine e împotrivă? Cine se abține? Toată lumea de acord. Mergem la proiectul 5. Proiectul de hotărâre privind aprobarea execuției bugetare pe trimestrul 2 al anului 2023 al Comunei Ghimeș-Făget, avizează Comisia 3. Aici e vorba de execuție bugetară. La secțiune de funcționare veniturile sunt de 6.254.626, iar cheltuielile până la jumătate de an erau de 3.176.798 de lei, adică jumătate. Ne-am încadrat ce am propus, ne-am încadrat. La secțiunea de dezvoltare veniturile erau estimate la 2.727.245, iar cheltuielile au fost însumate în sumă de 2.117.581 de lei, adică cu valoare mai puțină, adică nu am putut să cheltuim ce am propus exact la acea sumă, dar nu sunt probleme. Despre asta e vorba la execuție. Bine, cine e pentru, domnule consilier? Cine e împotrivă? Cine se abține? Avem două abține. Online, da. Proiectul numărul 6. Privind rectificarea bugetului local și a listei de investiții pe anul 2023, avizează Comisia 3. Aici e rectificarea bugetară. Ce am făcut? Având în vedere că suntem la jumătate de an și lucrăm cu drumul Bolăvăniș, ne-am uitat la toate conturile unde ne-a rămas bani și am pus pe secțiunea drumul Bolăvăniș. Nu o să ajungă banii, asta știe toată lumea, că nu știu, dar oricum am strâns niște bani, e vorba de, ca să mai punem pe drum vreo 600, stați că vă zic exact, 644.000 de lei. La drumul Bolăvăniș. Total cât ne lipsește încă? Încă 2 milioane. Nu mult, da. Și despre asta e vorba la rectificarea bugetară, că din fiecare cont, unde a rămas 3.000, 4.000, am băgat pe drumul. Nu știu ce o să facem, acum stăm în stand-by, lucrează, sperăm că găsim o soluție să punem asfaltul, da. Să vedem. Eu caut soluțiile, nu știu exact soluție. Bani nu am primit nici de la Consiliul Județean, nici de la statul român. Ce am făcut până acum, am făcut din banii noștri, am strâns cureaua și am făcut din banii noștri. Deci, din păcate. Prevederi că noi o să mai avem bani de la acolo, de unde? Pe anul viitor nu cred, puțin, tare puțin, având în vedere că anul trecut am avut un profit mare, dar având în vedere piața mondială și piața locală, cu lemnul scad prețurile și nu o să aibă profit acolo, din păcate. Deci. Și mai ales cu lemnul ăsta care avem. Ăsta trebuie să fim conștienți că nu este un lemn bun, este aproape lemn de foc, o să avem pentru populație. Măcar să aprovizionăm populația. O să avem și pentru școli, și pentru populație lemn de foc, dar din ăla nu putem să facem profit, numai le supraviețuim. Bine, cine pentru proiectul respectiv? Cine împotrivă? Cine se abține? Toată lumea. Da, 600, da, 600. Trecem la proiectul 7. Proiect de hotărâre privind încetarea mandatelor de administrare în Consiliul de Administrare a RP Consiliului Ghimeș-Făget, era, vizează Comisia 1. Aici e vorba de mandatul administratorului al Consiliului de Administrare și prelungirea, mi se pare. Avem prima dată încetare, având în vedere că drept și legal s-a încetat, a apărut noua lege 109 privind funcționarea ocoalelor de private, cum suntem și noi. Trebuie să respectăm noua lege. Din păcate, Ministerul Finanțelor nu o să aibă
reprezentant, cum a avut până acum, dar conform legii, acum scrie clar că suntem obligați prin lege să avem un Consiliu de Administrație. Nu putem să funcționăm fără ei. Și acum, pentru ei s-a terminat mandatul și noua lege a apărut, dar metodologia încă nu a apărut. Din cauza că mai întârzie și nu am putut să organizăm concurs pentru noul Consiliu de Administrație. Și de aia am propus cu prelungirea mandatelor asta până ce... e proiectul 8-2, da, putem da. Discuta. Da, putem discuta, da. Ar trebui să prelungim până când putem să le organizăm pentru nou Consiliu de Administrație selecția și să avem legea prevede 6 luni. 5 luni. Conform legii, înainte de decembrie, mi se pare. În decembrie trebuie să avem. Da. În octombrie trebuie început... Nu, deja în noiembrie trebuie să facem. Dar normele, până ce nu apar normele, nu putem să organizăm. Dar o să apară și normele și atunci le organizăm pentru nouă conducere a locului. În cursul Consiliului de Administrație. Da. Și apoi aici o să avem nevoie de ajutorul tuturor pentru a organiza. Discutăm la momentul. Aici e vorba atunci de proiectul 7 și 8 am discutat. De terminarea și de prelungirea. Dacă sunteți de acord la proiectul 7 și 8, domnilor. Cine e pentru? Cine e împotriva? Cine se abține? Toată lumea pe problemă. La numire avem două abțineri. Având în vedere aici la numire, având în vedere că Ministerul Finanțelor nu ne-a dat reprezentant, am pus din cadrul UAT-ului reprezentantul UAT-ului pe un administrator, pe doamna Cuba Gabriela. Ca să avem 5 persoane, că noi suntem obligați conform statutului. Deja la prelungire, doamna Stupun a intrat? Nu, că nu a dat... Nu ne-a dat aviz. Aviz de la Ministerul Finanțelor. Și atunci, ca să funcționăm conform statutului, trebuie să avem 5. Și atunci, pentru interimat, am pus pe doamna... am pus pe doamna Cuba. Înseamnă că... Doamna Stupu nu mai... A încetat de drept contractul de mandat, că este data expirării. A avut două mandate sau trei mandate? Două. La două mandate așa știam că se încetează, da. Mare trei. Bine, domnilor. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind darea folosință gratuită către RPL Consiliu Ghimeș-Ogeit era construcțiilor clădire sediu Ocol, clădire anexă sediu Ocol și a terenului aferente clădirilor, înscrise în intervalul în inventarul domeniului public al comunei, avizează comisia. Aici este vorba că aici a fost cândva sau nici nu a fost contract normal, a fost, dar acum am intabulat, că nu am avut nicio intabulare, nimic, nu exista, am intabulat și trebuie să facem din nou contractul conform intabulărilor și conform suprafețelor existente în... Și trebuie dată folosință, ca să aibă grijă ei, ca să aibă în inventar folosință. Folosință. Și la școli și la totul. Cine le folosește să aibă și grijă de ei. 24 de luni. Suntem de acord cu 24 de luni? 24 de luni contract făcut cu Ocolul Silvii. Da. De ce ați făcut pe 24? De ce n-ați făcut pe 12 sau pe 36? Anul trecut am făcut pe 12 luni. Da? Și acum la 31 iulie expiră. Și acum am zis că să prelungim pe 2 ani sau cât hotărâți dumneavoastră. Eu cred că dacă rămâne Ocolul și este Ocolul, nu trebuie dat tot 3 ani acolo, 4 ani. Adică să lucreze, n-are niciun sens că iar și iar să mai prelungesc. 48 de luni? 4 ani? Da, trebuie dat acolo. Adică iar se expiră, iar să faci contractul. Părerea mea, dacă sunteți și dumneavoastră de acord. Și am avut și adresă de la ANAF, că trebuia să facem și nu era intabulat nimic. Asta trebuia făcut de mult. Da. Ca și la școli. Dar până când nu a fost intabulat și n-a ieșit cărți de funcționare, n-am avut cum să facem treaba asta. Cine e de acord cu proiectul nou? Cine e împotriva? Cine se abține? Toată lumea pentru. Toată lumea pentru.
De proiect de hotărâre privind proiectul numărul 10, proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pentru trimestrul 2 anului 2023 al SPAC. Serviciul de apă. Serviciul de apă din Șoget. Aici sunt aproape pe zero, scot aia două salarii, nu sunt cheltuieli, nu sunt așa pe linia de plutire. Da, pe linia de plutire, singura problemă rezolvată, avem apă, nu avem pierderi, e funcționat sistemul, avem autorizație, apa este potabilă și nu avem probleme. Un om doi care are grijă. Da. Pentru a la putem. Da, da. Merg, citesc cea, dacă avem avarii, lucrează. Măcar asta funcționează. Cine e de acord, domnule consilier? Cine pentru? Cine? Cine la abține? Cine e împotrivă? Doamna secretară, toată lumea e pentru. Proiectul numărul 11. Proiect de hotărâre privind modificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2023. La SPAC. Este o modificare, se modifică între articole la același capitol. Au nevoie de bani și au modificat între articole la cheltuieli. Scoși de la un articol. Da. De la cheltuieli materiale și au băgat la alte cheltuieli. Unde avem nevoie este... și trebuie să aprobăm că... Dintr-un buzunar, n-ar da. Cum să plimbă asta. Da. Domnul primar, aici a comutat sale de la Popul la ce cum stă? Păi încearcă. Acum am avut niște branșări noi cu incasările. Mai avem undeva la 50% încă nu e încasat. Da, dar aici ei ca să supraviețuiască și să aibă salariu, nu trebuie să merg eu cu parul după ei ca să... Dacă încasează, dacă încasează iau salariu, dacă nu încasează, nu ia salariu. Înțelegeți? Deci aici ei sunt oarecum separați, dacă fac treaba, au salariu, dacă nu, vin eu. Eu cred că fac. Da. În mare parte așa spunem cine. Bine. Cine e pentru la proiectul 11? Cine e împotrivă? Cine se abține? Toată lumea pe da. Proiectul numărul 12. Proiect de hotărâre privind acordarea de facilități cabinetelor medicare care desfășoară activitate cabinetului, că nu sunt mai multe, cred. Cabinetelor poate care o să fie mai multe. Poate o să fie. Acolo vrem să facem un centru de cabinete medicale. Unde? La fosta la primărie veche. Având în vedere, trebuie să creăm niște facilități ca să chemăm. Că avem acolo stomatologul, dar ne-am gândit pe viitor ar trebui să avem și altceva. Și atunci să creăm niște facilități, să scutim de la lumină și de la curent și de la apă, de exemplu. Avem locuri acolo să ne extindem. Da, avem și avem în derulare, încă nu am semnat contractul de finanțare ca să reînnoim înăuntru și să punem la punct conform cerințelor UE. Și la ce v-ați gândit? Ce cabinete să se mai facă? Acolo, conform proiectului ăsta care am accesat, trebuie să avem minim 3 medici. Adică 3 cabinete medicale trebuie să funcționeze dentare în el. Dentare și încă 2. Să vedem pe cine dar și nu cum. Dentare? Nu. Alte specialități. Și atunci teatru, poate să vină în psihiatru. Da. Neapărat. No. Și asta e ideea ca să avem noi acoperit treaba asta ca să începem să căutăm. Bine. Să mai zicem. Cine e pentru proiectul numărul 12? Cine se abține? Cine e împotrivă? Toată lumea. Am avut aici, mi se pare, am discutat despre un raport. Raport al Consiliului de Administrare a Regiei Publice Locale, Consiliului Divesfăget, dacă aveți ceva de comentat la acest raport, domnilor consilieri.
Raportul de activitate a administrației. Consiliul de administrare a regiei publice locale. Aveți ceva de adăugat? Mai am de adăugat. Aici cred că trebuie să vină încă cu niște completări. Aici la care am pus niște întrebări împreună și trebuie niște lucruri completate. Domnul consilier, nu am eu. Aici foarte subțire e raportul vârșilor. Da. Și aici s-a luat că s-a cerut, dar nu a scris acolo ce măsuri a luat, ce a realizat dânsii. Aici nu prevede nimeni. O să cerem o completare la el să vedem care normal, sunt. Normal, dacă ei au dreptul să facă, să se vină la ocol și să facă treabă la ocol. Nu numai ca să cerem un raport. Că dacă șeful de ocol nu a dat raportul, el poate să intre să facă situația respectivă care e și să ne comunice Consiliul Local despre ce e vorba. Da. E foarte, foarte, foarte subțire. Bine. Alte proiecte nu mai avem, da, nu? Probabil în luna august o să avem o ședință extraordinară. Asta am zis. Domnilor consilier, cineva la diverse? Diverse. Domnul Tamco? Domnul Oltean? Domnul Antal? Domnul Vice? Eu ce aș vrea să spun în legătură cu gunoiul, cred că populația deja a văzut că lunea trecută s-a distribuit saș de plastic. Sper că o primi fiecare, adică de unde se strânge de lângă drum și așa, adică de unde strângem noi căruțele acolo, nu? Gunoiul o să se strângă selectiv în sensul că în sacii respectivi o să se pună hârtia, cartonul, plasticul, deci orice fel de plastic, hârtie, carton și metalul. Metalul însemnând din astea de bere, de conservă și așa. Deci toate astea se pun în sacii de plastic. Să sperăm că în cazul în care se umple și mai aveți nevoie, se dă saci. O să încercăm să mai dăm suplimentar dacă o să fie nevoie, da. Pentru că asta se strânge doar o dată pe lună. Au primit și pliante în care se spune că pe 4 august, 6 septembrie, octombrie, 3 noiembrie și 8 decembrie. Deci o dată pe lună, vinerea, se strânge gunoiul ăla selectiv. Și restul se pune în tomberoanele alea pe care le-am avut. Aici vreau să vă întreb, să informăm populația. Dacă sacul, în alt sac de plastic, poate să pună. Da, da. Adică altă culoare, da. Se poate pune. Și ăla e plastic, nu e problemă. Nu, de asta. Deci, selectiv. Tot selectiv. Da, adică da. Să nu pună un alt sac și să nu ieie că sacul iar sau roșu sau... Acum eu dacă o să am 5 saci în vinerea respectivă și o să am roșu, galben și albastru, se strânge și ăla. Da, înțeles. Altceva mai atât. Domnul consilier, mai aveți? Domnul primar, mai aveți ceva? Nu. Vă mulțumesc pentru participare. Închid ședința.